Așa și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să spălăm a doua oară lăbuța. Acum o spălăm în apă caldă și o spălăm cu totul cu sclipici. Să vedem ce se întâmplă. Ok, acum am băgat în apă. Este foarte caldă apa. Și dacă mai vreți, pot să vă mai amintesc o dată. De unde am luat-o? De unde am luat-o? O să vă spun că am luat-o de pe Temu. 12 lei am pe ea. Am vrut să-mi iau mai multe, dar am văzut că nu prea se vin și nu prea au mai fost în stoc, doar pe aceasta am mai găsit-o. Și da, azi mi-a venit de pe Temu. Și o să revin după ce o spăl. Acum o mai spăl încă un pic, să fie foarte, foarte curată, că s-a murdărit foarte tare, că am dat-o la nepoata mea și mi-a murdărit-o. Și mai am una de venit, că le-am făcut comand separat și mai am una de venit la fel. Dar numai că la asta am dat mai devreme să văd dacă îmi vine. Și la celălalt am dat mai târziu și când am văzut, în 5-6 zile lucrătoare în vine, am zis, hai să mai dau comandă de una. Și mai am una la fel de venit, că am vrut două la fel, ca să-i dau și bufufului meu. Bună! Ea este aici, mă filmează. Mă, cum a rămas sclipiciul aici. Uitați aici sclipiciul. Acum o să o ștergem foarte bine. Gata, am șters-o. Am șters tabascuișul. Acum o să-l decorăm. Foarte, foarte lipicios. Nu mă gândeam că este așa de lipicios. Este a patra lăbuță pe care o am. Alelalte sunt la sora mea în cameră, dar ea doarme și nu pot să mă duc să le iau să vi le arăt. Și să punem cu tot astea. Opa, opa. Așa. Stați un pic să fac o fundițucă. Am făcut gata o fundiță. Spuneți dacă vă place. Dacă vreți să vă comandați și voi de pe Temu, o să scriu aici în descriere